Tuturor. În această seară vom prezenta o mașină ideală pentru familiile care fac navete mare și care, deși mai au o mașină în familie, nu vor să-i facă mulți kilometri sau mai rău să o uzeze fără sens. Așadar, prezentăm astăzi o mașină utilă, economă și ieftină la întreținere. Opel Astra Limuzine cu un motor de 1.4 benzină și 140 de cai. An de fabricație 2016. Kilometri 137.900 km. Cutie manuală, Euro 6, comenzi, volan, tempomat, încălzire, scaune, carte, service întreținută, jenți, hotel, tot ce trebuie unei familii care nu vrea să plătească o rată mai mare de 159 de euro lunar. Asigurarea simplă, 40 de euro pe lună, impozit, 90 de euro pe an. Așadar, dacă aveți deja un an, lucra la ultimul loc de muncă și nu aveți bonitate scăzută în șufa, o puteți finanța în rate fixe egale cu doar 159 de euro lunar. Până data viitoare, noi vom